oameni dragi, încă o lucrare, 12 panouri montate în serie. Acest cadru este reglabil, acum este cât se poate de sus, el se mai poate culca. Reglabil, 12 panouri, 280 de W la interior, invertor hibrid, lucrează și cu rețeaua. Ia să vedem ce zice aici. Așa. Lucrează și cu rețeaua și cu baterii. Baterii 51/4, încărcare 150 de W, ...350 de W de la soare. Avem și rețeaua aici, dacă... Așa. Da. Dacă autofocus nu ne ajută. Ok, avem aici niște baterii, doar cât să îi dăm drumul. S-a setat să meargă cu prioritate solară și dacă consumul locuinței depășește producția, se ajută cu rețeaua luând diferența. Și așa se înjumătățește factura la curent. Da. Beneficiarii de la fotovoltaice, ăștia sunt. Uite, au porții duble de azi încolo. Hai colegul, trage o leacă. Să ne auzim cu bine, domnul. Sănătate, Doamne ajută! Hai, te las. Ai panouri acum, doar la bască, așa-i.